și bine ne-am regăsit și ne bucurăm că începem să fim în număr cât mai mare aici în piațetă, lângă primăria din Târgu Ocna, pentru a vedea frumoasele obiceiuri, ce vă reprezintă și ce ne reprezintă pe toți, ce reprezintă românii, tradiția. Alina, draga mea, eu te rog să inviți pe cineva alături de noi să ne spună câteva cuvinte. Am deosebită plăcere de a-l invita pe domnul primar al orașului Târgu Ocna, domnul Cristi Ciubotaru, să deschidă acest festival frumos de tradiție al orașului și să vă spună o urare. Bună dimineața, bună ziua, Târgu Ocna! Bine ați venit astăzi, în frumoasa zi, cu soare, aici la Târgu Ocna, în piațeta orașului. Deschidem împreună cu dumneavoastră tradiționalul festival al datinilor și obiceiurilor strămoșești aici la Târgu Ocna. Și așa cum suntem obișnuiți și cum așteptăm de 365 de zile, urătorii din Târgu Ocna, urătorii din vecinii noștri, care întotdeauna ne-au onorat, iată că și după o perioadă dificilă, tradițiile ne țin calzi, ne țin voioși, ne țin inimoși și vreau să vă mulțumesc pentru tot ceea ce faceți pentru comunitatea noastră, fiecare în locul său, și invit aici alături de noi prima reprezentare a plugului tradițional românesc, făcut aici împreună cu niște tineri inimoși din cartierul Tisești și din Pârâul Boghii, să ne încânte și să ne transmită un mesaj frumos acum la în sfârșit de an. La mulți ani tuturor, multă sănătate, bucurii, distracție plăcută. Ne vedem diseară la ora 23:50 să ne bucurăm de un foc de artificii frumos în zona Bisericii Răducanu și să pornim la drum. Doamne ajută! Mulțumim frumos! Doamne ajută! Invităm domnul responsabil cu de 30 de ani, am auzit, cu plugul, da? Primii 30, da, următorii, am înțeles că duce frumos tradiția mai departe. Vă poftim aici lângă noi. Bună dimineața, primiți plugul! Și acum o pocnitură de început. Român plugari și voi meșteri făurari, muncitoare muncitori, bugetari antreprenori, voi de prin Târgu Ocna toată strângeți toți meselea roată, că am venit cu mare zor să urăm un plug ușor, cu voi mari, cu brazi în frunte, ca aici la noi la munte, să tăiem nămeți în două până apare lună nouă. Și am venit cu bucurie să urăm la primărie, printre muși și printre voi, chiot mare, măi flăcăi! Hey! Aho, aho și bună seara, gospodar din toată țara! Am venit cu plugușorul ca să înveselim poporul. Noi din Pârâul Boghii, Tisești venim, plugușorul să-l pornim. Urătura să o urăm, obiceiul să-l păstrăm. Din străbun noi pornim plugul ca să vă crească belșugul. Din Moldova lui Ștefan, noi vă spunem la mulți ani, ca în fiecare an. Foaie verde mărăcine, gospodar din stațiune, ocrotească-vă norocul că am auzit că ați tăiat porcul și acum vrem să ne dați o bucată de cârnați și o bucată de șuncă mare cam de aici până în castroane. Zurgălăi și clopoței în coroată, măi, flăcăi! Hey! Păi și-am venit la dumneavoastră să vă aduc urarea noastră, să vă aduc un sac de vești, vești din țara adunate și la mine în sac băgate. Și v-aș spune tot, v-aș spune și mai rele și mai bune, dar se vede pe fereastră cum pe masa dumneavoastră stă un dita mai cocoș,
lângă o sticlă cu vin roșu și o gâscă cu ciuperci, rumenă ca în povești. Gâsca asta bat-o sfântul, mi-a nodat în gât cuvântul. Geaba cerc, geaba ignesc, nu mai pot să povestesc. Geaba boii mi-i îndemn, că îmi tot face gâsca semn. Băi, flăcăi de cinci parale, tăiați brazda mai la vale, pe la oala cu sarmale. Doi vă ură, doi vă fură, doi cotrobăieți prin șură, hoțul de la gura podului, haț de pulpa porcului, iar altul mai hoțoman, haț găina de gâtlan și o bagă sub suman. Găina cârie și sumanul pârie, zorgălăi și clopoței, să strigăm cu toții! Hei! Aho, aho, copii și frați, în Schengen tot nu circulați. Azi Olanda nu ne-a vrut, Austria nici atât. Enervat românul a zis, să vezi că le-o trag precis. Boicotez, dar asta fac, tot ce e austriac. Porcul eu când îmi tranșez, nu-l fac șnițel vienez. La desert, la revedere, strudel vienez cu mere. Creditul refinanțez, nu mai vreau să cotizez sau să iau salariu în lei din vreo bancă de la ei. La nuntă nu mai dansez, deloc valsul vienez. O întreb ce vrei, iubito, pinguinul meneaito. Mozart nici că mai ascult, îmi plac manelele mai mult. Pădurea o bag pe foc, nu o mai export deloc. OMV te pup, papa, rob petrol, hai vino încoa. Red Bull nici la caterincă, îmi dau aripi copalincă. Vă spun tare, nu-mi convine, că un trus din țări străine dă azi ordine la mine. Că își bagă nasul în toate, ministere, căi ferate, școli, spitale, atenanțe, străzi, vapoare și finanțe. Când să-și facă românul gustul, hop, se amestecă și trusul. Printre muși și printre voi, chiot mare, măi, flăcăi! Va să zic că dumneata ai venit în țara mea, zor nevoie, plac, neplac, să mă înveți tu ce să fac. Zor nevoie, vreau, nu vreau, să mă înveți pe un s-o iau. Ca să fac ce nu-mi convine și să ajung slugă la tine, apoi dacă-i țara mea, ce te amesteci tu în ea? Eu să știi la tine acasă, nu mă amestec, că nu-mi pasă. Însă nici tu nu-mi convine să te faci stăpân la mine. Și încă câte și mai câte, dar problemele alea multe, pentru care n-am intrat, nu Austria le-a creat. Ori fi ăia nesimțiți, dar și pe la noi să știți că avem oameni în frunte, amatori cu lipsuri multe. Ce ne reprezintă afară, nu în cel mai bun mod ca țară. Până să înjurăm al stat, pentru că nu ne-a votat, trebuie întâi să luăm seama ce votăm noi, asta-i drama. Printre muși și printre voi, pentru stațiune, măi, ia strigați cu toții! Frunză verde lemn uscat, să vă fac un rezumat la anul ce s-a terminat. L-am trăit cu bucurie, că a fost fără pandemie și am simțit emoții noi, că a fost primul cu război. Într-o noapte pe înserat, domnul Putin supărat s-a gândit că a venit iarna să atace și Ucraina. Dar degeaba bombardat-o, că Zelenski al nostru frate vrea nu ieși în NATO. Frunză verde treia lune, să vedem ce a fost prin lume. Regina a dispărut, Iliescu nici atât. Popovice primul în apă, cu Schengenul ne-am luat țeapă. Elon Musk la bran a fost, așa ne-au prostit pe post. Prețurile au luat-o în sus, arșinel la stela ai dus.
Mbappé hat-trick a dat, dar tot Messi a câștigat. Poate în anul care vine ne va fi un pic mai bine. Și încă o dată, măi flăcăi, ia pocniști din biș puțin, poate îl mai sperăm pe Putin. Frunză verde de arțar, să-l urăm pe domn primar. Că de un an când am urat, multe s-au mai întâmplat. Și nu știu cum în ce fel orașul arată altfel. Și uite așa noi prin troiene, o luăm prin cartiere. Să vă spun ce s-a întâmplat, Tiseștiu e asfaltat. Dar atâta s-a putut, 2 km nu mai mult. Anul ăsta, frățioare, a fost mare sărbătoare. SNPAP-ul a împlinit 25 de ani de aniversare. Suntem mândri, nu e fală, Târgu Ocna are o școală de poliție penitenciară. Printre mulți și printre voi, pentru stațiune, măi, ia strigați cu toții! Hei! Frunză verde de surcele, să urăm și la Vâlcele. Cu vâlceneanul nu-i de joacă, de aceea primăria a mărit rețeaua de apă. Și nu vorbesc din bălării, chiar la 100 de gospodării. Și în Poienea pai curată, fiindcă s-a înlocuit toată țeava corodată. Prin oraș ce s-a întâmplat? Multe s-au mai renovat. Școala 1 e model, arată cu totul altfel. Și nu spun așa agale, copiii învață acolo în condiții occidentale. Printre mulți și printre voi și în coroată, măi, plăcăi! Hei! Iar acum o veste mare pentru cei anticovid. S-a închis în Parcul Mare și centru de vaccinare. În sfârșit, după 2 ani de distanțare în pandemie, liceeni de la colegiu au defilat spre primărie. Copiii au locul lor în Parcul Trandafirilor și în Parcul Măgura s-a amenajat un teren nou pentru joacă. Asta nu este de șagă. Tot în Parcul Măgura mai nou s-a organizat, măi frate, chiar auto-tuning show. Însă mie mi se pare Târgu Ocna a devenit un șantier în renovare. Și nu vrem să fim vedete, dar azi am mers noi cu plugul pe pista de biciclete. Semafoare, trotuare și borduri să vadă neamul, dar arată mult mai bine decât alea lui Videanu. Și acum o veste faină, s-au dus și medicamente la 2 orașe din Ucraina. Și da, este mare lucru că Ucraina în plin război a primit ajutor, frate, din Târgu Ocna de la noi. Asta nu se poate, măi, și încurată, măi, plăcăia, strigați cu toții! Hei! Dar acum, printre noi, avem cârcotași de soi, care comentează într-una că orașul nu-i ca lumea. Alții, când mai fac masaje, mai trimit niște mesaje, că iarba este cam mare printre locuri de parcare. Iar alții, tot mai useriști, sunt mereu mai pesimiști, că bordura e prea înaltă, semaforul nu e bun și că primăria noastră ar mai trage în cuntun. Dar eu vreau să zic mai mult, mai sunt multe de făcut. Hai să-i sprijinim un pic pe cei care ne conduc. Și fiindcă e firesc, să-i certăm dacă greșesc. Hai să fim mai optimiști, să avem mii de turiști. Să trăim noi mult mai bine în orașul stațiune. Printre mulți și printre voi, pentru primărie, măi, ia strigați cu toții!
Brâu Boghi lângă vatră, șade barba supărată, că nu-i fata măritată. Măritaua nu se îndură, că mai are un dinte în gură. Fata este complexată, că nu este botoxată. Și ar mai strânge din parale ca să-și pună silicoane. Ia-mi, tăticule, și mie pantaloni și pălărie. Bietul om n-având ce face, să apucă să îmbrace. Vinde porcul, vinde vaca, să-și îmbrace frumos fata. Vinde putina cu brânză, să-i cumpere ruși de buză. Și-a ieșit fata din casă, la Michele pe terasă. Stătea foarte relaxată, fiindcă era vaccinată. Printre munți și printre văi, încă o dată, măi, flăcăi! Frunză verde pe pământ, să urăm de învățământ. Eu n-am prins vremea în care să stau la colț pe coș de nucă, nici când cu palme sau cu rigla elevii zilnic se educă. Dar am prins vremea când în fața unui profesor stăteam drept, atunci când mă scotea la tablă aveam și frică și respect. Astăzi copiii au tupeu, mulți sunt obraznici din păcate, azi nu mai tremură ce râd dacă sunt ascultați la mate. Pe vremea când făceam eu școală, copiii în bănci stăteau cu minți. Nu deranjau vreo profesoară, le era frică de părinți. Dar pentru mulți, azi școala-i modă, vin doar să arate telefoane și să se demari cu haine de zeci și zeci de milioane. Mulți vin la școală ca la club și nu mai au respect deloc, nu mai învață comentarii, învață trenduri pe TikTok. După liceu, azi văd eleve despuiate, după liceu stau la fumat, zici că au engleză, mate, bio și de la 3 videochat. Poate sunt eu de modă veche, poate sunt eu mai expirat, dar vedem mâine dacă îmi bine învățământul s-a schimbat. Printre munți și printre voi și în coroată, măi, plăcăi! Hey! Iar acum la plecare, tuturor o urare, pace, multă sănătate și succes, succes în toate. Iar la anul care vine, să auzim numai de bine. Hopuri, hopuri, hopurele, întoarce flugul mai vere, către casa acum, măi frate, la mulți ani cu sănătate. Plugușor cu boi plăvani, aho, aho și la mulți ani. La anul și la mulți ani. Mulțumim că... Dumneavoastră, dar nu credeți că ne-ați urat degeaba. Am o invidie noi cum ne-am descurcat cu tăți și cu boii de acolo de la dumneavoastră și cu cei care ați fost aici pe scenă, așa că din partea primăriei și a... vă rog să mă ajutați și a Consiliului Local. Cu urșii de la munte,
lăsat cu festurti. La mulți ani, mulțumim frumos!
bucuroși, nebucuroși, păi bine v-am găsit sănătoși. Ei, am venit la dumneavoastră, ei, cu această ceată frumoasă. Ei, și-am adus doar pe-i vestite, ei, în vâlcele pregătite. Ei, și cu urși și cu ursoace, păi am adus frumos să zoace. Ei, frunză verde și-o lalea, ei, pe scenă la Târg Ocna. Ei, frunză verde, trezi micele, asta e ceata din vâlcele. Copil sărac, păi n-aveam piele de jucat. Hai luai sârma și cuțitu și plecai să-mi caut puiul. Hai mai stui frumos la munte și găsi ursul în genunche. Hai dar să vezi ce s-a întâmplat, hai vânătorul a aflat. Mi-a luat cuțitu și lațu, hai mi-a rupt mâna, mi-a spart nasul. Păi și-a plecat bătut acasă, păi și-a muncit la plug și coasă, păi bag de-o piele ca să-mi iasă. Păi dar un fost de vânător, păi mi-a vândut un puișor, păi și-a crescut mare de tot, păi și-am pus verigă-n bot. Păi parul când i-am arătat, păi s-a pus boala pe jucat. Hei, și de-atunci cu parul place să fac ușită să joace!
Voiniță mere poate, ce-a trecut a lui măi frate. Păi dar ar Dumnezeu să dea, ce n-a fost pe aici așa. Păi bucurie, sănătate, păi în casă să aveți de toate. Păi bucurie și mult spor, păi la mulți ani la tuturor. Păi și-am zis verde trei iar țari, la nu și la mulți ani. Păi și te sărbătui de us, păi din pădure te-a adus. Păi de la munte mergentare, păi de bradui încălare. Păi uite așa cum îi vedeți, păi am găsit lângă bune. Rămâi gazdă sănătoasă, mulțumim de ce ne-ați dat, mi-am luat tur și și-am plecat. Come on!
Situația inițială. Urmează jocul irozilor, tot din Vâlcele. Thank you.
Vă mulțumim frumos, haideți să-i răsplătim cu aplauze pe acești copii minunați. Fac parte din ceata din Vâlcele. Încercăm din ce în ce să fie mai bine, sper să reușim, sper că nu v-am dezamăgit. Asta e ceata din Vâlcele. Trăiască ceata din Vâlcele. Mulțumim frumos, încercăm să mai aplaudăm încă o dată. Deci Costeluș Pelin este rugat să vină în spatele scenei. S-a găsit, gata, l-a găsit mămica. Acum încercăm să întrebăm dacă primiți curatul. Nu, după cum se pare, nu primiți cu uratul, nu? Dar nu s-aude, primiți cu uratul! Doi. Aho, aho, în sărbătoare! Azi aducem o urare, zicem fără supărare, nu e nor, dar nu-i nici soare. Noi urăm cum an de ani, nici degeaba, nici pe bani. Noi aducem plugușor, fără brazdă din ogor. Noi o spunem prin vriu grai, doar din gură, nu din nai. Mai urăm, parafrazăm și cu toți ne bucurăm. Noi venim de la Vâlcele, nu-i nici sat, nici șapte stele, venim cu întreaga ceată, nici prea des, nici niciodată. Ceata noastră de la urs, nu-i nici viu, dar nici pătruns, cu iros și urători, nu-s bitezi, nici temători. Datina să o păstrăm, nici să o știm, nici să o uităm. Datina de la străbuni, nu-s nici bazme, nici minciuni. Frunză verde de tripoi, din Gălean sau din Zăboi, să ne strângem la oaltă și să zicem toți deodată, să strigați cu toți plăcăi, să strigați cu toții! Noi o ducem la Vâlcele, nu-s nici bune, dar nici rele. Avem o stradă asfaltată, nici prea mult, nici terminată. Circulăm mai mult pe o bandă, nu-i șosea, dar nici verandă. Apa de va curge în val, nu-i nici pluviu, nici canal. Ne va îneca torenții, cei pârâuplus al pluienții, căci apărători nu sunt, nici acum, nici nu știu când. Poduri s-au să se derâme și pe lat, și pe lungime. Însă anul ăsta a fost, parcă s-a făcut un rost. Se lucrează la cămin, nici prea mult, dar nici puțin, căci uitat a fost de mult, nu s-a vrut, nu s-a putut. Acum pare interes, nici prea mult, nici fără sens. Se repară câte o stradă, nu de lux, nici de fațadă. Apa este integral, nici gratis, nici paușal. Este cât a vrea a fi, nici din deal, nici din chilii. O să avem cu toți în bloc, nici împinsă, nici deloc. Hai să zicem, măi plăcăi, nici în deal și nici în băi, să strigăm cu toții! Noi suntem târgovneni, și în Mosoare, și în Poieni. Stăm într-un oraș turistic, cât istoric, cât artistic. Tot orașul e aventură, nu-i asfalt, dar nici ruptură. Străzile-s configurate, nici înguste, nici prea late. Cu bordurea fi marcate,
nici prea mici, dar nici prea înalte, sunt toate după proiect, nici deloc, nici prea perfect. Noi trăim ca la concert, nu-i nici wow, nici ambient, suntem triști în armonie, nu-i oraș, dar nici pustie, avem parc și cu piscină, nu-i izlaz, dar nici grădină. Lac adânc ce-o fost surpare, nu-i vestit nici cu însemnare, are în schimb birou de bice, nici luxos, dar nici nobice, este pus în centru tache, unde a stat și n-a stat sache. Astea și nenumărate sunt în gând și puse în fapte, la mulți ani oameni trecători, nici tehnicieni, nici păstori, care vor de-a fi cu totul, cu maginul și compotul, să se pacă într-o zi, fără bani, fără hârtii, cât din palmea se bate nici o zi, doar într-o noapte, să răzbată a fi deodată nici săracă, doar bogată, toată urbea pe o floare, și acum și în continuare, toți să fie mulțumiți și în suflet fericiți, să avem cum sună goarna, pomii înfloriți și iarna, zurgălăi și clopoței, hai să zicem, măi plăcăi, să strigați cu toții! Târgul nostru stațiune, el în timp va fi minune, vor curge parale în conturi provenite de la fonduri, o să fie orice stradă bună pentru promenadă, vom uita într-un an, doi, ce înseamnă glob noroi, vom fi numai aquaparcuri, topogane, iazuri, lacuri, pistele pentru ciclism și proiecte de turism, va aduce mult alai, s-ar crede un mic Dubai, nu ar fi un proiect al nostru să avem palmierul nostru, vor veni la noi străinii, nu doar prin efectul mini, vor veni americanii și își vor cheltui dolarii, vor lăsa multe zerouri pe la golf sau cazinouri, vor fi zone cu poieni și pentru europeni, să-i primim să-și cheltuiască, euro să-i convertească, iar pentru austrieci vom face multe poteci și pentru a gusta din briză vor veni, dar doar cu viză, iar acum și cu speranță, nu cu zel, nici aroganță. Vă urăm să aveți mulți ani, chiar de-ar fi plin de minuni, să simțiți a sărbătoare și acum și în continuare. Viața să vă fie plină și curată și senină, să aveți numai bucurii în toți anii cât or fi și în culmea din trei ani să ciogniți într-un mulți ani și să aveți a fi împliniți la mulți ani și fericiți la anul și la mulți ani! Încă o dată, ceata din Vâlcele vă mulțumește că ne-ați acceptat. La anul sper să fie mai bine. Vă urăm la mulți ani cu sănătate și cu împliniri. Trăiască ceata din Vâlcele!